rău. Nu e foarte rău, e foarte bine, crede-mă. Bun. Ridici genunchi și braț opus. Revii. La fel faci pe partea cealaltă, da? Hai să vedem. Și 3. Bun. 5. Hai, Roxana. 6. Ai o problemă, să înțeleg. Eu am două mari probleme. Părul Așa? și pantofii cu toc. Perfect. Haide. Și pe spate culcat? Îmi convine, să știi. Sunt convins. Bun. Ridicăm trunchiul, în timp ce picioarele merg sus între, după care revenim înapoi pe sol, da? Haide. Hai odată cu mine. 1 și 2 și 3. Bun. 4. Haide, întinde piciorul, nu ridica trunchiul prea mult. 5. Bravo. Și 6. Radule, am ieșit din post. Și 7 și 8.